Bună, prieteni! Motorul de hidrofor modificat de mine a intrat în probe pe agregatul pe care va lucra. Agregatul este acesta. Va fi o viitoare Macara. Avem aici motorul pe care l-am prelucrat. Aici un reductor pe care l-am modificat și pe ăsta de la un reductor de curent continuu cu motoraș cu tot la 42 de volt. L-am modificat. Este un reductor, era la 5000 de ture în curent continuu 166. Aici avem 2900 și acum turația este mai mică. Am aplicat aici un pinion de motoretă, lanț, aici la fel un pinion de la motorete. I-am confecționat un tambur cu șufă de oțel, este de 4 mm, 60 de metri am pe tambur acolo și să-i facem o probă în ambele sensuri. E fixat deocamdată provizoriu, rămâne să fac sudurile care trebuie, polizat și vopsit la stadiul final. Aici avem telecomanda lui și îi dăm pe primul sens. Am ceva acolo care atinge, dar se rezolvă aia. Oprim și în celălalt sens, că nu mai atinge, merge perfect. Cred că turația la tambur este foarte bună, nici prea mare, nici prea mică, ca să o să vedeți la ce o să folosesc această Macara. O mică surpriză, dar o să vedeți că va fi foarte de ajutor la acel agregat mai complex cu practic această Macara să va fi. Să auzim de bine, prieteni! Băi, guzat că e gozarel. El e pardalian, morcel, trubadur.